Avocatul Ilie Rotaru și adjunctul procurorului interimar Igor Demciucin sunt singurii care s-au înscris la concursul pentru ocuparea funcției de procuror general al Republicii Moldova. Acum o oră a expirat termenul de depunere a dosarelor, anunță Consiliul Superior al Procurorilor. Ilie Rotaru este avocat, are gradul științific de doctor în drept. Anterior a candidat pentru mai multe funcții publice, inclusiv pentru cea de procuror general, dar și de președinte al Republicii Moldova. Igor Demciucin activează în procuratură din 2010. În ultimii 7 ani a activat la PCCOX. De la începutul anului ocupă funcții de adjunct al procurorului general interimar. Precizăm că funcția de procuror general a fost scoasă la concurs în 23 octombrie. Postul a devenit vacant după ce președintele Maia Sandu a semnat decretul prin care procurorul general suspendat Alexandru Stoianoglu a fost eliberat din funcție. Stoianoglu este cercetat pentru corupere pasivă, fals în declarație, abuz în serviciu și depășirea atribuțiilor de serviciu. El respinge toate acuzațiile.